Ei, ziariști în continuare presează despre noi. Nu ne-ați făcut voi, v-am făcut noi pe voi. Fraierii o la modul frate sunt tari, dar nu se poate, sunt vulgari, se dau și mari. Dau 2000 de jointuri la 20 de băieți care să vă rupă cap și mai vedeți ce scrie. Taci, dracu, dacă mai scoți un cuvânt, cred că-mi explodează capul. Ești senator, dai speranță pe la televizor, când tu de fapt vrei doar să furi în viitor. Te acuz de abuz, fur viitorul meu și al altor câtorva milioane de români. Și eu ți-o dau la muie. Nu accept și nu suport pe unul care caută cireașa ca să-mi fig în tort. Ce ne mai povestești tu, ne mor cu zile. La fiecare 4 ani ofer pastile ca un traficant de bile, dar cu costum, cămașă albă și cravată. Nu reprezint decât o pată pe acea hartă, făcută pentru noi toți, din gânduri de mai bine ale unor oameni morți. Românește îți spun, dacă este să compar, ar trebui eliberați toți cei din penitenciar. Tu ești ăla care spune mie că